Eu vreau să vă spun că am stat într-o seară cred că ar trebui să abordăm subiectul doamnei Diana, că până la urmă este doamna noastră președintă și cam toată lumea o trage de urechi când ea a fost singura persoană care s-a zbătut pentru noi. S-a zbătut în pandemie, în plandemie, de fapt, da? Că pandemia nu prea a existat și n-a existat deloc. S-a zbătut lăsându-și copiii acasă și tot timpul parcă a luptat mult, prea mult pentru dreptatea asta de țară, care nu vrea să vadă nimeni. Dar eu mă întreb așa, câți dintre voi, înainte să o judecați, o cunoașteți îndeaproape? Noi am cunoscut-o. Și credeți-mă că dă șansa oricărui om să o cunoască. Un drum de 4 minute l-am făcut în 4 ore. Pentru că asta și-a vorbit cu toată lumea. N-a refuzat pe nimeni. A vorbit cu vecinul la telefon, cu vecinul vecinului. Și am mai văzut ceva. Susținătorii lui, spuneți doamna Diana că e agresivă? Nu. Uitați-vă la comentariile susținătorilor lui Păcălin. Păcălin ăsta de apare, știți, nou partid, PCG. Sunt foarte agresivi, oameni buni. Și în momentul în care nu le mai răspunzi, caută ei să-ți răspundă la comentarii, când nici lucrul ăsta nu îl mai fac, s-au plictisit și au plecat. Dar vedeți aceleași comentarii tot timpul și doar să o denigreze. Singurul om care nu o să ne trădeze și nu ne va trăda niciodată, și eu pot băga mâna în foc pentru lucrul acesta, este doamna noastră președintă. Odată ce îți sună telefonul și copilul îți spune, puneți-vă în situația măcar 5 minute, eu am rămas marcat de lucrul ăsta. Mama, mi-au spart geamurile, vor să-mi rupă gratiile, ce fac acum? Suntem părinți. Ce faceți într-o situație de asta? Veniți și aruncați cu tot felul de cuvinte grele, când nu v-a făcut nimic rău. Nimic. Totul a făcut-o din suflet și ca să ne fie bine. Ați văzut-o la ultima, cred că a fost azi în Parlamentul European, penultima, când a cerut demisia Ursulei, e de ajuns un singur om să se ridice ca încă 3, 4, 5 oameni să prindă curaj să facă același lucru. De asta și noi. Noi în 3 săptămâni am reușit să scoatem 13 consilieri pe județul Neamț. Întrebați oamenii de aici, că aici sunt. Câte semnături aveam în precampanie când a preluat Marius organizația? Și da, suntem vinovați. Că am văzut un comentariu mai devreme. Suntem vinovați că suntem noi în politică, că suntem oameni ca și dumneavoastră și ne-am încrezut într-un om care nu a meritat și ne-a trădat. Dar nu ne-a trădat pe noi cel mai tare, ci s-a trădat pe el singur. Și a trădat principiile și valorile. Odată ce tu pleci pentru niște bani, nu mai ești și nu ne reprezinți. Alexandra, te rog să-i dai numele. Te rog să-i dai numele. Senator Paul Gheorghe, dar nu pot numi domn, pentru că pentru mine, eu fizic, pentru Paul, ca și voi toți ceilalți, am tras. Noi am ieșit pe stradă, am strâns semnături, cu toate că ei făceau campania cum o făceau, nu ne-a interesat, fiecare și-a văzut de treaba lui, dacă el n-a vrut să meargă cu noi să vorbească cu oameni. Nu e normal ce se întâmplă, dar din greșeli învățăm. Poate nu ne vedeți cei mai buni în momentul de față, dar suntem la fel ca și dumneavoastră și dacă dumneavoastră nu vă ridicați la fel ca noi, nu o să rezolvăm nimic în țara asta. Vorbeam în seara asta cu un băiat și mi-a spus, Alexandra, după ce am pus afișele cu SOS pe magazin, nu mi-a mai dat nicio autorizație. Păi, de ce? Ce aveți mă cu partidul ăsta? Da? Înseamnă că am trădat, că o trădat doamna Diana? Nu n-a trădat. Și spuneți-mi mie un trădător, un aliat cu PSD-ul, un ce vreți voi, cam cum ar putea să aibă peste 80 de dosare penale pentru demascarea tuturor celor care au făcut rele la conducerea asta a țării. Cum? Că e trădătoare, nu? Da, mă rog. Eu vă invit să o cunoașteți, că suntem câțiva pe live. Vă invit să o cunoașteți. Doamna e deschisă
să discute cu oricine și de-abia aștept să vină în audiențe la Neamț. Deci de-abia aștept că avem niște lucruri foarte frumoase de rezolvat aici. Va veni în curând, doamna președintă, la Neamț, cel puțin așa mi-a spus la ultima ședință. Când exact nu știm, dar va veni în curând la ultima ședință, la ultima întâlnire de la Iași de sâmbătă. Da, Alexandra, este real 100% ce spui tu și ai vorbit pe, cum să spun, la feeling-ul, la sentimentele tuturor românilor normali acasă. Dar nu uita că acum noi la televizor, la TV, oamenii românii, este un teleshopping non-stop agresiv și ni se vinde un produs. Ni se vinde un produs frumos, ambalat, care scoate sunetele pe care noi dorim să le auzim și se numește produsul Georgescu. Nu, se numește produsul Păcălin. Măi, oameni buni, încercați să extrageți de acolo, din cuvintele amar puse în fraze pompoase, încercați să extrageți esențialul. Omul ăla berează. Căutați videoclipurile pe internet dacă nu credeți ce vă spunem, că nu aberează. Omul aberează pentru că nu are nimic concret de propus românilor. Omul are, acest personaj are câteva replici populiste, nu-mi place cuvântul ăsta, populist, dar are câteva replici învățate. El, dacă vă uitați în discursul lor, atinge toate categoriile sociale, toate, absolut toate, pe înțelesul tuturor. Oamenilor li se vinde acest produs acum la TV în mod mega agresiv și asta este vorba despre o spălare a creierilor. Ni se împinge cu forța un produs, ni se prezintă un ambalaj, ni se prezintă un mesia. Oamenii îl urmează și nu, ascultați bine, deci eu personal nu-i acuz pe oameni. Pentru că dacă vă uitați la modul în care vorbește acest om, calmitatea lui, exact de ceea ce oamenii au nevoie, dacă stați și vă gândiți prin tumultul în care am trecut, prin disperarea, prin lipsurile, prin sărăcii, prin trădare, omul ăsta vine cu alternativa unei păci, să spunem așa, unei liniști, cu niște cuvinte pe care oamenii vor să le asculte, dându-le sentimentul că așa va fi, că va fi bine atâta timp dacă îl vor urma. Este un fenomen extraordinar, nu știu, nu-mi găsesc cuvintele încă bine, dar este un fenomen extraordinar de studiat la universități, de studiat în facultățile în care se studiază și inclusiv materia asta, dacă o fi existând, de manipulare în masă. Este un fenomen. Deci cine l-a gândit pe Georgescu și cine l-a împins în turul 2 alături de non-valoarea respectivă la Sconi, au făcut o strategie în nota 10 de studiat. Totul fals, totul manipulat. Deci ce ai spus tu, Alexandra, ai perfectă dreptate. Sper ca oamenii să înțeleagă, să pună în balanță ce a făcut Diana, da, ce a făcut Diana în ultimii 4 ani, sacrificiile pe care le-a făcut ea, înjurături, cenzură, amenințări, dosare penale, drumuri, mă rog, a intervenit personal acolo unde erau probleme, da, să salveze oamenii din diverse situații în care nimeni nu i-a ascultat, autoritățile care trebuia să le dea prima mână de ajutor nu le-o dădea, a intervenit Diana personal să facă dreptate, să-i ajute și acest personaj care ne este vândut ca Mesia, noul Mesia a românilor, este extraordinar, adică te apucă nervii din stomac numai când pui în balanță. Noi știm ce a făcut Diana, pentru că am cunoscut-o așa cum este ea ca om în primul rând, nu ca politician, ca om, cu bune, cu rele, cu nervi, cu zâmbete. Da, dansează, da, cântă. Da, când e vorba de făcut, de vorbit despre justiție, despre lucruri drepte, despre dreptul românesc, despre lucruri juridice, vorbește. Dar oamenii nu văd decât ceea ce vrea televiziunea să le prezinte. Nu văd altceva. Același lucru se va întâmpla, Elena, și dreptate avea și Marius, și peste 10 ani. Va fi prezentat un nou candidat. Un nou candidat care va fi înființat în tot acest timp, da? Și va fi prezentat românilor. Pentru că, dacă vă aduceți aminte, așa s-a întâmplat și acum 10 ani. Marius zicea că acum 10 ani stăteau oamenii la rând, este drept. Exact. Oamenii la rând să voteze. Și toată lumea zicea, vine neamțul și o să trăim nemțești. Exact.
Ni s-a ambalat un produs, ni s-a ambalat frumos. Deci o non-valoare, ca în cazul de față, în zilele astea, o non-valoare, ni s-a ambalat, ni s-a vândut la televizor, exact ca la teleshopping, ce vă spuneam eu. Vânzare agresivă. Spălați-l, făceți-l, coafați-l, puneți-l. Nu contează, nu vorbești, dați-i 3 fraze să-l repete pe alea să meargă în față la oameni. Exact același lucru s-a întâmplat cu Iohannis. Și românii persistă în aceeași greșeală. Nu, ei se uită la televizor, spălare pe creier și mergem la vot ca o, nu știu, nu mai zic cum. Dar se va vedea până la final, pentru că vor fi surprize mari. Noi încercăm să facem tot posibilul să convingem, nu să convingem, să ținem cumva cartonul sus, așa, să le arătăm oamenilor că de fapt există o manipulare în masă la ora actuală în România. Și televiziunile sunt parte din această manipulare. Cum spunea doamna președintă Diana, nu s-a întrebat nimeni de ce din toți liderii, apropo pe ultimul subiect cu demisia lui toți liderii de partid parlamentari au fost invitați să spună un punct de vedere despre demisia președintelui. Singurul lider de partid parlamentar și europarlamentar care nu a fost invitat a fost Diana Iovanovici-Șoșoacă. Părerea ei nu contează? Este reprezentantul poporului. Dar asta e România. Asta e România.